Salut, prieteni! Am găsit o mică eroare la E60. Este vorba de 9C55 fog senzor. Și o să vă arăt imediat despre ce senzor e vorba și cum am rezolvat problema. Așa arată senzorul. Așa. Și are un cod și aici. Și acum o să încerc să-l schimb eu. Deci trebuie dată carcasa asta jos. Vedeți că iese. Ca să pot să fac eu treaba, o să dau camera jos. Deci trebuie să scoatem carcasa asta, care are niște cleme. Așa, o dați ușor jos, după aia dați oglinda așa, ca să o scoateți partea din stânga. Dăm oglinda așa și acum scoatem ușor partea din dreapta. Are niște cleme aici. Gata. Vedeți, așa arată în spate la oglindă. Și este cablul ăsta de jos. Și aici avem senzorul, ia să vedem dacă face focus pe el acolo, ok. Lumina afară. Gata, a ieșit. Deci vedeți, am scos mufa de acolo. Deci până la urmă s-a dezlipit. Așa arată. Și am luat un silicon de la Bizon, care este pentru geamuri, oglinzi, transparent. Și o să pun aici și cu un bețișor ceva o să întind și aici puțin în stânga, că trebuie să fie asta fixă de parbriz. Și o să iau bețișor din ăsta, silicon din ăsta transparent. Și o să pun aici. E bine să lipești și pe aici, că trebuie să fie foarte fix acolo. Ceva de genul. Fără să dați pe piciorușe. Surplusul iau. Bun. Și cred că e destul de ok. Și trebuie să țin aici fix, ca să stea lipit perfect. Așa. Deci l-am lipit acolo, văd că stă foarte bine. O să-i bag și mufa și pot să pun carcasa la loc. Și după aia să vedem dacă mai dă eroare. Am pus capacul la loc, nu se cunoaște absolut nimic. Deci capacul intră cu cleme. Acum o să stau 5 minute ca să fiu sigur că s-a întărit siliconul. Și să vedem dacă mai avem eroare. Error memory. Și ca să nu mai stau să citesc toate erorile, că aia e singura eroare, mă duc direct la 70 și aici, 78. Opa! Se pare că am rezolvat problema. Deci la 78, asta era eroarea, că am făcut poză. Și acum se pare că la 78 nu mai avem eroare. Error memory. La 78 era de 78 la aer condiționat. No error. Tare, nu? Deci așa puteți să rezolvați această mică eroare, că nu e gravă. Deci doar iarna vă poate încurca să saburească parbrizul, dar dați pe dezaburire manual și nu mai e problemă. Deci am observat când e pe automat acum și funcționează bine senzorul. Acesta are aici de sus. Deci ventilația de sus, vedeți? Lucrează mai mult. Înainte rămânea așa la 1, să zic, și nu se mișca. Acum urcă, coboară ventilația. Deci acum când am pornit mașina era la maxim ventilația și după aia a început să coboare. Asta face senzorul acela. Prieteni, așa am rezolvat această mică eroare. Sper să vă fie de folos. Eu vă mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!